Alianța Răului. Trec pe Multivision. Fenixul de foc? Mingi de foc? Unda pulsatilă. Colțosul? Hei! Pauză! Pauză! Încheață programul de antrenament! Bunicule, ce încerci să-mi faci tu aici? Distrugătorul de celule e mai mult decât o armă, Matty. Mult mai mult. Are și o mulțime de moduri defensive. Ah, ca cel pe care mi l-ai arătat. Exact! Reîncepe programul! Scutul invizibil. Cum am descurcat? Nu uita! Punctul forte al unui inamic poate fi și punctul slab al lui. Ups. Ai tras într-un prieten, nu într-un răufăcător. Asta e doar părerea ta. Nu, Matty. Doamna Crumpepper a fost mereu foarte loială haterilor. Oricând dai de necaz, te poți baza pe ea. Pe bune? Crede-mă. Acum, să reîncepem. Așa de mulți răufăcători. I-am recuperat pe mulți din temnița monștrilor, dar pe care să-l folosesc? Da, trimite-i pe toți! Arată-i multiversului că nu te joci! S-ar putea să ai dreptate. De ce să folosesc un răufăcător într-un singur tărâm când pot să triplez haosul? Și să folosesc 3 răufăcători în 3 tărâmuri? În numele meu, distrugeți! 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 Peter, nu o să știi ce te-a lovit! Ridicați ancora, mateloți! Piratul Barbaroșie navighează din nou! Luați-o pe asta! Fugiți! Nu poate fi oprită! Frica a apărut în Al-Harbar și Medusa e numele ei. Am scăpat de ea? Oare ne-a văzut? Wow! Asta a fost un antrenament dur. Marlon? Oh, mamă! Bună! Matt, de unde ai apărut? Nu contează. O să vină doamna Crumpepper și vreau să-i ții companie până se termină proiecțiile din seara asta.
Nici gând. De fapt, da. Sigur. Chiar vrei? E ciudat, știu. Dar eu și doamna Crumpepper o să depănăm multe povești despre bunicul. Oh, bine, mulțumesc. Cred. Wow, era să ne prindă. Te ascult, Rox. Cine? Ce? Unde? Peste tot! Grăbește-te! Ha? O să ne întâlnim pe tărâmul ruinelor. Ce? Dar... Rox! Tărâmul ruinelor, cu toată viteza! Privește! Corbul negru? Aici? Cum? Desigur! A evadat când Tenoroc a pus mâna pe celulele vieții. Și asta nu e tot. Avem informații că mumia e în oraș, iar Medusa e în Marea de Nisip. 3 monștri? În același timp? Tenoroc poate face asta? Acum poate. Nu o să vă placă asta, dar trebuie să ne despărțim. Rox, poți ajunge la Marea de Nisip? Nicio problemă. Gaura de vierme o să mă ducă acolo. Puștilor străzii le-ar prinde bine cunoștințele tale despre multivers, Gomez. Ți-am luat-o înainte, Matt. Mulțumită doctorului Jekyll și prietenului său malefic, Monstrul Hyde. Navicubul! L-ai păstrat. Desigur, doar sunt paznic. Fără eroisme, Gomez. În caz de urgență, setează Navicubul să te aducă imediat aici, la mine. S-a înțeles? Nu-ți face griji, Matt. Eu și eroismul suntem la fel ca algele și ciocolata. Mult noroc! O să avem nevoie. Să ai grijă, Rox. Despină și cucerește. Hei! Barba Roșie! Ha? Tot mai ștergi puntea pentru Tenoroc? Hatter, ticălos mic, ai venit la timp. Când o să termin, Harmonia va fi numai ruine, la fel ca Discordia. Așa se aruncă peste bord un Hatter? Unul a căzut. S-a ridicat și în curând Marea de Nisip se va prăbuși. Hei! Arătare urâtă! Îndepărtează-te de sfera graviton! Ah!
blocată într-un înveliș de piatră, iar marea de nisip se va rupe în mii de bucăți. Iar tu nu mă poți opri. Nu o să reușești! Data trecută m-ai transformat în piatră! Asta nu o să se mai întâmple! Chiar dacă ar fi să lupt orbește! Ai luptat curajos, dar degeaba. Doi au căzut. Cred că suntem gata. Acum să-l facem pe mumie să cadă în capcana noastră. Ce se întâmplă? Valva de presiune a uzinei electrice a fost... Mumificată? Dacă nu o putem deschide, generatoarele orașului Carnaval se vor topi. Nu poți câștiga mereu, Hatter! Mai vedem. Roxy! Nu! Mumia s-a întors! Cum am plănuit? Haideți! Hei, cap bandajat! Suntem aici! Sper să funcționeze! Ai reușit, Gomez? Noroi de mlaștină super lipicios. E ca hârtia de muște pentru cei ca el. Totuși trebuie să eliberăm presiunea. Să demumificăm valva asta. Găsesc eu o soluție. Doar am prins mumia, nu? N-am prins-o! Fugiți! Gomez? Gomez! Gomez, ferește-te! Tragi în mine! În mine! Eu rănit pe tine! Atenție! Am fost atacați! Pregătește-te să fii măcelărit, câine netrepnic! Mumia! Se luptă cu Barbă Roșie! Nu pot să cred! Eu pot! Așa era și înainte. În vremurile rele, dacă doi monștri se întâlneau, se luptau. E ca o lege de bază a multiversului, înțelegi? Nu uita! Punctul forte al unui inamic poate fi și punctul slab al lui. Dacă doi monștri reacționează așa când se întâlnesc, mă întreb ce se întâmplă dacă se întâlnesc trei. Hai, Gomez, să începem petrecerea asta cu monștrii. N-am lavă și nici rază de soare care să-mi încarce puterile. Trebuie să plec de aici înainte să încep să slăbesc. Ce? Nu! Ăsta este triumful meu și numai al meu. Și nu o să-l împart cu cineva ca voi. Tu ai dat de necaz acum? Hei! Am reușit, Gomez! Dar cum o implicăm pe Meduza în luptă? Ea are nevoie doar de un brânci. Scutul invizibil! Luptați-vă, tonților! Eu am treabă de făcut!
primul punct. Dar eu voi câștiga jocul. Nimeni nu a văzut nimic, iar acum sfera Graviton e înapoi unde e locul. Încetați! Vă poruncesc! Ar trebui să vă luptați cu Hatter, nu între voi! E doar o bănuială, dar nu cred că vă aud, stăpâne. Hei! Doi clovni. Împreună aveți jumătate de creier. Medusa, inamic! Corect. Dar într-un clasament al răufăcătorilor, trebuie să știți că Meduza este într-o ligă superioară. Unul s-a dus. Dar un monstru tot va rămâne în picioare. Pe asta și contez. La momentul potrivit, cineva o să facă o diversiune. Lasă-mă să ghicesc. Ăla-s eu. Bun. Unde e... Sunt aici, domniță! Întotdeauna ai fost ca o carie în dinți. Acum aruncă biciul și mergi, te rog, pe scândură. Cum spun răufăcătorii, Barbă Roșie, cine latră nu mușcă. Pe flora mea m-ai otrăvit! E timpul să-l prind pe marinarul ăsta. Ups! Se transformă hologramă! Repede, stăpâne! Cheamă-i înapoi! Înainte ca Hatter să închidă în temnița monștrilor! Da! Întoarceți-vă în celulele vieții! Acum! Văd că rămân fără adversari. Mai are și altcineva curaj să o provoace pe Medusa? Eu! Cred că o să mă distrez punându-te să mergi pe scândură. Am mai făcut asta. Am mușcat momeala. Hai, Gomez, fă-mă mândru. Copil nebuit. Unde e Hatter? Vorbește sau am să te transform într-o piatră. Te văd, Hatter. Nu asta din nou! Nu din nou! Nu! Da! Asta numesc eu o victorie ca la carte. Bună treabă, Matt! Ai învins-o la fel ca bunicul tău, Alfred. Ești un adevărat urmaș. Recunoaște, Medusa, te-ai învins singură. Amintește-ți să nu mai încerc niciodată asta. Stai puțin. Asta a fost ideea ta! Stăpâne? Glumbești, desigur, Leșa? Bună treabă, Matt! Păcat că n-am fost acolo să te ajut. E în regulă, Rox. Când era nevoie, a intervenit Gomez.
Eroul meu. Brr, nu știu ce mi-a venit. Trebuie să mă întorc. Am o întâlnire cu Crumb Pepper. Vă descurcați voi cu orașul Carnaval? Hei, după ce am învins 3 monștri cam de unul singur, câte probleme ne poate pune valva ruginita a uzinei? Ușurel, Gomez, nu te lăsa dus de val. Pe mai târziu, băieți!